Da, s-a întâmplat, cel puțin la primele, nu știu dacă, nu știu câte, dar la primul spectacol știu sigur că am auzit oameni crățănind popcorn, dar chiar nachos, și este și mult mai deranjant. Dar cumva cred că se poate... se poate învăța și asta ușor, ușor, că totuși te duci să vezi teatru chiar dacă îl vezi într-un alt spațiu care ție ți inspiră cu totul și totul altceva. Drept exemplu, la ultimele spectacole nu mi-aduc aminte să fi mai auzit suc, poate, dar popcorn și nachos, nu. Un bărbat pentru Sara la Molbăneasa. Jucăm în general cam din două în două săptămâni, sâmbăta, de la ora 7. Asta a fost bună, cu un pas înainte. Nu știu dacă a fost pusă special. Aia cu un pas înainte, că am făcut și serialul cu un pas înainte să fac... Nu e niciunul cu un pas înainte. Asta clar, adică... Le fac cu aceeași plăcere. Sunt două plăceri total diferite. Adică eu la teatru muncesc foarte mult eu cu mine însămi și e clar că e un drog, e ceva de care am nevoie 100%. Dar filmul e o altă plăcere pe care nu poți să o ai niciodată la teatru. N-au legătură unul cu altul. Bă, ideea e foarte simplă. În momentul în care ai un spectacol pe care îl vei juca ani de zile sau, mă rog, vei avea minim 5 reprezentații, te pregătești de o căsnicie. Adică nu poți să intri în relație cu un personaj de teatru. Ok, hai, facem, învățăm primele 5 replici, le dăm palea, le mai dăm și pe următoarele 5, ceea ce de multe ori se întâmplă la film, adică înveți secvența pe care o filmezi astăzi, după care înveți secvența pe care o filmezi mâine, îți faci tu un parcurs pe larg, așa, general, dar în niciun caz nu e ce înseamnă teatru, pui bazele, după care pui o cărămidă și la final ai un produs pe care poți să te bazezi în orice zi, la orice oră, poți să-l joci stând într-un picior, poți să... Cred că asta e. Aveam, când eram mică, în facultate, ni se tot povestea ce ritual avea X, ce ritual avea Y și cumva cred că, ca să mă simt și eu și nu doar eu, am și colegii mei, aveam tot felul de lucruri, bra bre bri, bro bră bră, însă cumva am... Am ajuns la concluzia că cel mai bine e să încerci tocmai să te debarasezi de tot ce înseamnă legături din astea frânghii care te pun pe o cruce și zici ok, așa se începe, așa de aici pornim. Nu, prefer să mă relaxez, să ajung cu mintea cât mai liberă pe tronsonul ăla, dar nu am niciun fel. Într-o zi pot să ascult Bach, pentru că eu ascult muzică înainte de spectacol. Uite, da, uite, asta fac. Ascult muzică. Nu pot, mă rog, eu ascult muzică de când mă trezesc. Dar pot să ascult Bach într-o zi și a doua zi să ascult Prodigy. Deci chiar nu... Cam asta e. Cel mai solicitant rol din teatru... Eu nu pot să trec încă peste minunata mea Gertrude din Hamlet, rolul cu care am debutat. Pentru că am frustrarea că știu sigur că aș fi putut să fac altceva mult mai bine. Și totuși atunci, fiind încorsetată de frici, nu am putut să fac. Dar ăla cred că a fost cel mai... Acum, da, toate sunt, inclusiv love stories. Nebun din dragoste, care este într-adevăr foarte solicitant ca... Nu ca lucru la rol, cât
seriile de spectacol sunt extraordinar de solicitante. Woo! Păi, aș vrea să joc rolul unei mari motocicliste. Asta clar. Nu știu. Nu știu și știi de ce? Pentru că îmi place să mă las surprinsă decât să-mi fac eu planuri de acasă și după aceea să fiu dezamăgită. Deci e mai bine așa. Plec foarte mult de la ce a scris autorul. Mi se pare că acolo e toată cheia. Nu sunt... Da, ok, ne gândim teoretic la ce a făcut înainte personajul, ce experiență a avut, dar, în general, pe ce mă bazez eu cu adevărat este relația cu partenerii de scenă. Atâta timp cât nu e un one-woman show, cred că adevărul stă în relație. Și cum lucrez este să mă uit în ochii partenerului. Și lucrurile se nasc și adevărul vine doar din chestia aia, cred eu. Nu cred. Cred că aș avea mari emoții să joc într-un musical. Mari emoții. Pentru că muzica este pentru mine ceva atât de greu de obținut, muzică, să obții muzică, nu... Și cred că eu nu am un canal pentru chestia asta. Așa că, mai ales când sunt nesigură și știu că nu ar ieși ceva la nivelul la care vreau eu să iasă, aș prefera mai bine să nu. Deci nu cred că mi-ar plăcea să joc într-un musical decât dacă n-aș cânta. Mă întreb și eu ce m-a inspirat, pentru că nu mi-aduc un moment aminte să îmi fi dorit să fac altceva. Și atunci nu știu dacă inspirația asta mi-am luat-o trăind și știu că întotdeauna eu am vrut să devin actriță. Așa, acum ce mă inspiră este fix ce se întâmplă acum. De exemplu, să stau și să mă uit la păsări sau să aud păsările sau să... Mi se pare că viața este cea mai mare sursă de inspirație, orice ai face. Ce iubești cel mai mult referitor la actorie este, și asta am descoperit foarte de curând, mi-am răspuns la această întrebare, pe scenă am curajul să fiu tot ce nu am curaj să fiu în viața asta. Yay! Nu știu când! Nu știu când mai vin la Galați! Oh. Știu că poate suna foarte ciudat, dar mie, eu am lucrat bine și mi-au plăcut, chiar dacă a fost mai greu sau mai ușor, asta nu contează, dar mie mi-a plăcut să lucrez cu absolut toți regizorii cu care am lucrat și să fac un top acum mi s-ar părea foarte, n-ar fi fair deloc. În general, când simt că nu e bine, nu prea mai iese produsul respectiv cu mine în combinație. Și atunci nu pot să aleg pe nimeni. N-ar fi drept. Mi-ar plăcea să lucrez cu Tom Hardy atât în film cât și în teatru. Pentru că mi se pare un actor absolut senzațional. Adică e genul de actorie pe care mi-ar plăcea... Mamă, ce mi-ar plăcea să fiu ca Tom Hardy. În general, proiectele care sunt cele mai aproape de sufletul meu sunt cele la care lucrez, la care lucrez activ, la modul repet, am luat un text nou și ne apucăm de repetat sau la ce filmez. Filmez la un scurt metraj, chiar este foarte aproape de sufletul meu, m-am apucat de o nouă piesă, e și aia foarte aproape de sufletul meu, în rest toate îmi sunt copilașii mei.
orgasmică. Habar n-am, dacă în 1915 nu existau motociclete și mașini. Nu, în 1915 în România nu aveam ce să devin. Nu știu, chiar nu știu, eu întrebam la care nu știu cum să răspund. Când nu am spectacole sau filmări, încerc să-mi organizez timpul și nu prea reușesc. În general așa, respir, mă bucur că respir. Nu am, fac activitățile care îmi fac plăcere și mă bucură. Mă plimb cu mașina, ies în natură, mă joc cu cățelul. Chestii astea foarte banale, scuze.